am să vă prezint astăzi cum se încarcă o seringă de sarbacană sau de armă pentru tranquilizare. Avem aici seringa de sarbacană cu posibilitatea de a atașa acul cu bizou astupat din kitul de sarbacană cu o singură fantă pe lateral sau acul cu două fante. Așa. Aveți nevoie de o seringă de 20 de mililitri pentru presiune. Asta este pentru umplere și de 3 mililitri pentru presiune. Procedura ar fi în felul următor. În partea de sus se depresurizează, deci seringa prezintă două compartimente. Compartimentul în care se introduce substanța anestezică sau tranquilizantul respectiv și partea de sus unde compartimentul de aer care prin presiune împinge pistonul și eliberează substanțele respective. Deci am să vă pun întâi toate componentele pe ea. Deci așa ar arăta o seringă și bineînțeles cu varnișul de obturare. Ok, acum, deci se depresurizează partea de sus pentru a putea împinge pistonul. Pistonul se împinge cu seringa de 20, se acuplează, se ține seringa vertical pentru că în momentul în care dacă ia cu capătul cu aer în sus, pentru că dacă se apasă așa, veți vedea că mi-l împinge înapoi. Deci încă o dată va trebui să-l depresurizez aici. Așa. Deci cu partea de aer în sus. Ok. După care se introduce lichidul. Am să-l introduc un ac din ăsta de sarbacană. Se introduce lichidul. Bun. Se montează acul prin înfiletare. Se montează varnișul. Varnișul, după cum vedeți, trebuie pus fix pe jumătatea fantelor pentru a nu scăpa presiunea. Da? Deci fix pe jumătatea fantelor pentru a nu scăpa presiunea. Se face presiune cu seringa de 3, din punctul meu de vedere, este mult mai ușor să faci presiune cu seringa de 3 decât cu cea de 20, pentru că un volum mai mic de aer se comprimă mult mai ușor decât un volum mai mare de aer. Se ține cu vertical cu acul în sus și pur și simplu se apasă și se extrage de câteva ori, 4-5 ori. Ok. Acum, practic, s-a realizat o presiune în partea de sus a seringii. În momentul în care acul intră în animal, varnișul culisează și substanța se eliberează prin fantele acului, care pistonul împinge soluția. Se montează și flutele de echilaj, de echilibru. Și acum, nu știu, să vă arăt și cum un carton. Să vă arăt cum se eliberează. Okay. Am să vă arăt practic
cum se, ce se întâmplă în momentul în care intră în animal. S-a eliberat toată substanța. După cum vedeți, seringa este goală. Da? Iar pentru a reîncepe procedura, se scoate acul, se eliberează cu această tijă presiunea de la pistonașul din camera de aer, după care se urcă din nou pistonul și se realimentează. Cam asta a fost tot. Mulțumesc!